Bună și bine te-am găsit la un nou tutorial cu și despre coafuri. Pentru că foarte multă lume m-a întrebat cum să-și coafeze părul pe bigudiuri, astăzi am ales să fac un tutorial exclusiv pe această temă. Un tutorial în care îți voi arăta cum să-ți montezi bigudiurile cu scai, bigudiuri pe care noi le mai numim bigudiuri cu arici sau bigudiuri de volum. Pentru că părul meu este foarte, foarte lung, am ales bigudiul de mărime medie, este un bigudiu cu scai, dar deși el are acest sistem de prindere, voi alege să-l fixez cu ajutorul unui clips. Da? Pentru a fi sigură că nu mi-alunecă de pe păr și că obțin ceea ce doresc. Pentru a mă ajuta în ondularea părului, am spălat părul, după cum vezi, încă mai este puțin umed. Este important ca bigudiul să nu-l aplici niciodată pe părul foarte, foarte ud, pentru că se vor usca foarte greu și în felul acesta va trebui să stai foarte mult cu bigudiurile în păr. Iar ca și produs de styling nu voi folosi o spumă, pentru că părul meu nu este foarte încântat atunci când folosesc spuma și am ales să folosesc un produs care se numește Stay Brilliant. Este un produs profesional din gama Vela, un produs pe care eu îl folosesc și în cazul în care vreau să îmi ondulez părul pe bigudiuri. Este un produs care oferă o ușoară fixare părului și de aceea este foarte, foarte agreat de persoanele care au părul foarte fin. Voi aplica pe părul proaspăt spălat și doar puțin umed, dar acest produs se aplică pe părul umed, nu pe părul uscat. În general, la produs ai să vezi că tot timpul producătorul menționează pe ce tip de păr trebuie aplicat, dar dacă alegi să aplici înainte de a-ți pune bigudiurile o spumă, este absolut ok, însă de asemenea este important să aplici pe părul umed. Îți voi arăta cum să montezi bigudiurile peste cap, da? Pentru a te ajuta și a ți mai ușor, e necesar să folosești un pieptene cu codiță, indiferent că este codiță metalică sau din plastic. Șuvița nu trebuie să fie niciodată mai lată decât bigudiul. Da? Și niciodată nu trebuie să fie foarte, foarte groasă. Ușor luată în zigzag. Și vreau să fii atentă, pentru că este foarte important, atunci când montezi bigudiuri, este foarte important unghiul. Cu cât vrei ca volumul să fie mai mare, cu atât unghiul trebuie să fie mai deschis, ceea ce înseamnă că șuvița trebuie să vină cât mai spre față, da? Spre exterior. Cu cât vrei ca volumul să fie cât mai mic și îl vrei ondulat doar pe vârfuri, unghiul trebuie să fie închis, da? Un unghi cât mai mic. Presupunând că ai ales să-ți pui bigudiuri pentru volum, cu siguranță îți dorești un volum destul de mare, de aceea voi merge pe un unghi deschis și rulezi, da? Este foarte important. Chiar dacă ai vârfuri mai scurte și le pierzi, nu e nicio problemă, pentru că le rulezi după. Iar, pentru a fi sigură că nu scapă acest bigudiu, voi aplica clămița la rădăcină, da? Nu aplic clămița nici aici, pentru că formez scută, nici aici, pentru că de asemenea formez scută, da? Clămița trebuie aplicată astfel încât să nu se vadă, da? În lateral, pe dedesubt. Îmi ține foarte bine părul și nu am nicio problemă atunci când voi da jos bigudiul, nu voi avea nicio cărare în estetică. Pentru că am un bigudiu pe mijloc, întotdeauna trebuie să urmăresc ca bigudiurile să fie așezate ca și cărămizile, ceea ce înseamnă că nu le voi face soldăței, șiruri, ci le voi intercala. Dacă am un bigudiu aici, următorul va fi unul pe stânga și unul pe dreapta, nici de cum nu va urma consecutiv pe primul. Adică voi proceda în felul următor. Întotdeauna este important să descrăcești foarte, foarte bine vârful, da? Ok. Iar bigudiul meu va fi, da, pe un deschis, cu volum cât mai mare, pieptăn, foarte important, da? Pentru a nu avea acele vârfuri boțite, este foarte important să pieptăn bine, bine vârful, strunesc bigudiul și pun clipsul. Puteți încerca și fără clips, dar din experiență vă zic că întotdeauna am avut probleme atunci când am folosit clipsul.
Și cel de-al doilea bigudiu vârfurile mele trebuie tunse și după o vară în care mi-am plimbat părul la piscină, este necesar un tuns foarte, foarte bun. Ok, deci de asemenea, da, vârful pieptănat foarte, foarte bine. Strunit, strunit, strunit. Am vârfuri pe care le-am pierdut. În momentul în care ajung la lungimea necesară, le prind, strunit, strunit, păstrez unghiul spre față, da? Și pun o clămiță. Da? Următorul bigudiu va veni între cele două, da? Următoarea șuviță vine între cele două bigudiuri, da? Și la fel pieptăn, da, unghiul deschis, vârful foarte, foarte bine întins și foarte, foarte bine pieptănat, descălcit, strunesc. În momentul în care rulez bigudiul, trag spre față, da? Și strunesc, pun clips. În felul acesta continui toată partea de calotă, da? Până la ceafă, după care cobor pe laterale. La ultima laterală, cam așa arată până acum. Da? Și am ajuns ultima laterală. Dacă părul se usucă între timp, mai aplicați puțină apă, să-l umeziți, să nu încărcați cu foarte, foarte mult produs dacă puneți spumă, sau puțină o loțiune de coafat. Ok. Am împărțit șuvița și voi merge cu ea spre spate, da? Vârful foarte, foarte bine. Foarte, foarte bine întins, da? Și strunit spre spate, fix. Ok. La fel procedez și aici. Îmi împart șuvița în două, da? Să vină pe mijlocul a primului bigudiului pus anterior și la fel vârful foarte, foarte, foarte bine întins, strunit spre spate. Cu cât părul este mai ud, cu atât veți sta mai mult. Pe aceste bigudiuri, eu am cliente care mi-au zis că dorm cu aceste bigudiuri, îmi păr sincer, n-am încercat niciodată. Le poți usca foarte ușor cu fionul pentru că sunt foarte subțiri și aerul circulă foarte bine prin ele, sau cu o cască portabilă, dacă ai. Eu am o cască portabilă pe care o folosesc. Dar de obicei, să știi, când vreau să am părul ondulat, îmi pun bigudiurile și dacă mai am ceva de făcut, le las așa și abia la sfârșit usuc cu fionul 5-10 minute sau folosesc casca pe care o am. Fionul trebuie folosit pe viteză mică, medie, și pe căldură potrivită, la funcție foarte fervit. Le poți usca timp de 5 minute, după care, dacă nu te grăbești, le mai poți lăsa și la sfârșit le mai usuci pe 5 minute. Ne vedem după. Și ca și tips, îți spun să nu-l scoți niciodată de pe bigudiu dacă părul este încă cald, să aștepți ca părul să se răcească, pentru că în momentul în care se răcește, el s-a terminat de modelat și în felul acesta nu riști ca și coafura ta să pice, să se lase în momentul în care scoți bigudiurile. Voi începe prin a îndepărta în prima fază clipsurile. Să știi că l-am uscat un pic cu fionul și l-am cam ciufulit. M-am grăbit puțin, sper să fie uscat. M-am grăbit să-l usuc pentru că vreau să-ți arăt cum să scoți
bigudiurile, părul de pe bigudiuri, pentru că este și aici un mic secret. Dacă nu scoți părul bine de pe bigudiuri, riscă să se încălcească. Ok. În prima fază îndepărtez clipsurile, pentru că nu vreau să mai am grija lor. Și sunt ascunse prin păr. Ok. Marea problemă a acestor bigudiuri cu Sky, spuneau mare parte dintre voi pe Facebook și pe blog, este că se încălcesc în momentul în care încercați să le scoateți. Se încălcesc pentru că atunci când le scoți, nu le scoți în același unghi în care le-ai pus. Adică dacă eu le-am pus în unghiul acesta le scot, da? În momentul în care modific unghiul, părul meu se va încălci, da? Okay. După cum vezi, bucla nu este foarte, foarte puternică. Repet, aceste bigudiuri sunt bigudiuri de volum, da? Dacă vrei părul foarte, foarte creț, trebuie să-ți iei bigudiuri mai mici. Cu cât vrei părul mai creț, cu atât bigudiurile trebuie să fie mai mici. Aici, pentru că când le-am pus în unghi ridicat, da? La fel le și scot în același unghi. Da? Peste tot fac aceeași mișcare, pentru că dacă nu am grijă să respect unghiul, voi avea cu siguranță bigudiuri încălcite în păr și nu este extraordinar de plăcut, da? Ok. La fel. Totdeauna să ai grijă sub bigudiu să nu ai păr, da? Cam așa arată părul după ce l-am scos de pe bigudiuri, da? Nu vreau să îl tapez, vreau să cadă natural. Și de aceea, pentru a îndepărta cărările pe care le fac bigudiurile, voi băga mâinile în păr și efectiv voi scutura părul, după care, cu fixativ, eu prefer această cărare. De obicei cărarea mea este pe o parte, dar de data aceasta o las puțin mai pe mijloc. Iar cu un fixativ, de această dată cu fixare mai puternică, poți să-ți fixezi coafiura. În momentul în care coafezi părul pe bigudiuri, vei avea un volum mai puternic. Eu nu vreau să-l tapez astăzi. Vei avea un volum mai puternic și coafiura va rezista mai mult. Aici depinde de tine, cum vrei să-l stilizezi. Deja aici intră în joc imaginația ta. Cam așa arată părul după ce l-am scos de pe bigudiuri, da? Părul meu. Mie îmi place mult pentru că este un look natural, este un look cu volum și în același timp nu este foarte, foarte creț. Mie în general nu-mi face părul extraordinar de creț în momentul în care coafez pe bigudiuri. Și mi se potrivește pentru că părul meu este foarte, foarte fin și foarte, foarte moale și de fiecare dată când încerc și eu să am părul ondulat, singura soluție pentru a păstra mai mult coafera în păr este să folosesc aceste bigudiuri.
Sper că îți place propunerea mea și te mai aștept cu mare drag atât pe blogul meu coafurapide.ro, pe care își cer să te abonezi pentru a primi întotdeauna tot ceea ce este nou și pentru a te ține informată în tot ceea ce înseamnă păr și noutăți legate din fashion. Și pentru a urmări tutorialele mele te poți înscrie pe canalul meu YouTube Coafuri Rapide, unde întotdeauna vei fi la curent și upgradată cu noile tutoriale pe care le realizez pentru voi. Îmi pare bine că mă urmărești și te mai aștept cu mare drag. Pa!